Salutare! De ce fac iepurii diarie? Haideți să vedem, dragi prieteni, împreună și vizionare plăcută în continuare! Salutare, prieteni, încă o dată și bine ați venit! De ce fac iepurașii diarie, dar și care sunt cauzele care le provoacă lor această problemă și cum putem să facem ca să nu mai aibă iepurașii noștri această problemă. Trebuie să știm, dragi prieteni, că diaria la iepuri este foarte periculoasă și poate să ducă chiar la decesul animalului. Un iepuraș care are mai mult timp diarie poate să-i afecteze grav sănătatea pentru că el elimină prea mult lichid din organism și aceasta poate să fie foarte fatală pentru el și să ducă chiar la decesul animalului. Dacă vedeți că un iepuraș are diarie, luați urgente măsuri. Scoateți toată hrana care o aveți la el, cerealele, fructele, legumele și lăsați doar fân și apă proaspătă timp de o zi, două, să vedeți cum se comportă și dacă el își revine. Dacă nu își revine, mergeți cu el de urgență la medicul veterinar pentru că este o problemă foarte gravă. Și acum haideți să vorbim un pic și ce alimente poate să provoace diaria la iepuri. Cel mai important, trebuie să știm că fructele și legumele proaspete date sau date în exces la iepuraș poate să le afecteze foarte grav sănătatea și poate să le provoace și probleme la stomac, la flora intestinală și să ducă la diarie. Diaria este de două feluri, dacă este un caca mai moale, să zicem așa, acum iepurașii n-au făcut ca să vă arăt, dacă este mai moale, atunci nu înseamnă că este și diarie. Dacă este lichidă, cu zeamă, atunci este și atunci trebuie să luați măsuri urgente. Cum v-am zis mai devreme, scoateți toate bobițele afară, nu-i mai dați fructe, nu-i mai dați legume, iarbă proaspătă, dați dar fân uscat și apă proaspătă și urmăriți ca să vedeți cum se comportă și dacă în caz că îi trece. Cele mai periculos pentru iepuri este zahărul și amidonul. Toate fructele și legumele conține destul de mult zahăr și acest lucru este foarte periculos pentru iepurii noștri, pentru că iepurii au altfel de stomac și nu digeră atât de bine și nu sunt atât de toleranți la zahărul și la amidon și atunci trebuie să avem grijă. Iarba proaspătă care noi o dăm la iepuri, mai ales atunci vara, primăvară mai bine zis, când este prima iarbă, este iară extrem de periculoasă pentru iepuri, pentru că acea iarbă conține cât mai multe toxine și este foarte verde și înăuntru acel suc și poate să ducă chiar la diaria iepurașilor. Un iepuraș care a fost luat de la mămica lui prea repede și nu a sub destul și nu a stat destul cu mămica lui, poate să aibă o floră intestinală mult mai sensibilă și mult mai dispus la această problemă. Poate să mai fie și alte boli, poate să fie și care viermi sau niște probleme de sănătate, poate să fie din cauza dinților că nu digeră mult bine mâncarea, dar cele mai frecvente probleme sunt din cauza fructelor, legumelor și iarba dată proaspătă și evident că mai dați și pâine uscată sau alte lucruri la iepuraș. Și din această cauză poate să provoace grav diarie la iepuri și trebuie să aveți grijă ca să urmăriți iepurașul. Dacă în caz că vedeți că are diarie și nu îi trece, mergeți cu el de urgență la medicul veterinar pentru niște analize și niște teste făcute la iepuraș ca să vedeți, poate iepurașul este alergic la ceva. Dacă în caz că îi dați iarbă sau îl țineți în casă liber, aveți grijă că iepurașul mai poate să mănânce și din florile din apartament, din interior și acele poate să fie toxic și poate să fie prin otrăvire ca să ducă iară la diarie și la alte probleme. Cel mai important, fiți atenți la ce dați de mâncare la iepuraș și nu-i dați atâtea de multe fructe și legume. Mai ales o perioadă în care nu i-ați dat, de exemplu, mere și a servit dumneavoastră un măr și a rămas din măr, cotorul sau mai rămas o parte din măr și îl dați la iepuraș, atunci dacă el nu mai mâncat de mult timp și el are un stomac sensibil, o floră intestinală foarte sensibilă, atunci trebuie să știți că el face foarte ușor
diarie și afectează foarte, foarte grav. Mergeți cu el, dragi prieteni, de urgență la medicul veterinar dacă vedeți că îi scoateți fânul într-o zi și el totuși nu mănâncă și face diarie. Mergeți cu el de urgență la medicul veterinar, nu stați, pentru că îi afectează grav sănătatea iepurașului. Cel mai bine și cel mai indicat este ca să avem grijă ce dăm de mâncare la iepuri, să nu dăm așa multe fructe și legume, să le dăm fân, pentru că fânul practic este baza pentru iepuri, iarba, exact ca și în natură, mai puțin cereale și aveți grijă cu, sau mai bine zis, aveți grijă și ce cereale îi dați să mănânce. După cum vedeți aici noi îi dăm grâu, porumb, floarea soarelui, ors, ovăz, un amestec făcut de noi acasă. Nu le dăm acei paleți găsiți din magazin care se găsește special de cumpărat, dar în special aveți grijă cu mâncarea care o dați la iepuraș. După cum v-am zis mai devreme, aici diaria la iepuri este de practic atunci când este zamă și este practic un lichid. Nu mă lasă iepurașul curios să vadă ce fac aici. Dacă este un pic mai moale, înseamnă că nu este diarie și nu trebuie să vă faceți griji, dar poate să ducă în diarie. Apă trebuie să aibă în continuare, în permanență mai bine zis, trebuie să aibă apă. Apa nu are voie să lipsească de la iepuraș. Ce curios e. Așa că aveți grijă, dragi prieteni, cu iepurașii voștri, pentru că iepurașii, în principiu, sunt foarte, foarte sensibili și aveți grijă ce-i dați să mănânce. Deci este foarte și foarte curios, iepurașul miroase. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să ne dați un like, să lăsați un comentariu și de ce nu puteți să distribuiți, să vadă și prietenii voștri, poate îi ajută în această problemă. Dacă aveți această problemă, cum v-am zis, scoateți fânul, scoateți toată mâncarea de la el, lăsați doar fân și apă și vedeți atunci cum se comportă maxim o zi. Și a doua zi, dacă nu și-a revenit, mergeți de urgență cu el la medicul veterinar. Nu stați așa, pentru că este foarte periculos pentru iepuraș, pentru că iepurașii ei mănâncă în continuu și dacă ei nu mănâncă câteva ore sau o zi, poate să fie periculos și mai ales ei elimină lichidul prin diarie și iară, poate să fie extrem de periculos. Așa că mergeți cu el la medicul veterinar. După cum vedeți aici, am făcut și adaptoarele de apă pentru perioada de iarnă, cum este acum. Iepurașul bea apă. Dacă vreți să vedeți cum am făcut cu adaptoarele de apă ca să nu înghețe, aveți aici un link și puteți să intrați să vedeți cum am făcut noi cu adaptoarele. Eu vă las, dragi prieteni, și până data viitoare aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Eu vă salut cu respect, v-am pupat, numai bine, ceau, ceau! Ce mi-e iepurașul?